Nu știu dacă e neapărat o nemulțumire. Noi am avut săptămâna trecută împreună cu AGA și cu CEAU și cu cele două sindicate, am avut o întâlnire pentru a bate în cuie, să spunem așa, noul contract colectiv de muncă. Astfel încât să ne încadrăm și în bugetul de venituri și cheltuieli al societății și să respectăm legea. Am convenit să realizăm o creștere a salariilor, că asta e de fapt în cadrul unor negocieri, se știe foarte bine că... Și practic creșterea când ar urma să aibă loc? Am convenit săptămâna trecută să fie o creștere cu 300 de lei de la 1 mai, cu 300 de lei de la 1 octombrie și cu 400 de lei de la 1 decembrie. Se pare că, cu toate că a fost prezent la acea ședință și reprezentantul celuilalt sindicat, domnul Mișcă, și acolo nu s-au arătat nemulțumiți, s-au fost de acord cu concluziile acelei ședințe, se pare că între timp acesta s-a răzgândit. Da, să ceară părerea oamenilor. Cert este un lucru, la acest moment noi avem o situație specială în DGE și anume singurul sindicat care este reprezentativ și cu care se poate încheia contractul colectiv de muncă este Sindicatul Transportatorilor Profesioniști, condus de domnul Sudin. Sindicatul lui domnul Mișcă nu este reprezentativ. E în procedură de a se declara reprezentativitatea lui, dar nu este finalizată procedura. Cu toate acestea, eu i-am invitat și pe dânsii la negocieri. Bun, nu o să se semneze contractul colectiv cu dânsul. Se discute cu oamenii, astea sunt posibilitățile, asta a ieșit din negocieri. Nu înțeleg de ce tot timpul ne răzgândim de la o zi la alta. Nu, chiar nu înțeleg. Și astăzi am avut o discuție cu liderii acestuia, al domnului Mișcă, o parte din liderii lui de nuclee. Se pare că nu sunt de acord cu poziția domnului Mișcă. Noi mergem în continuare, însă, cu semnarea contractului colectiv de muncă cu sindicatul reprezentativ.